Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Ziua de luni dimineața este o zi deosebită. După un weekend, de obicei, în loc în weekend să fie momentul unde mă odihnesc, de multe ori este momentul unde am mai mult de făcut și începe luni dimineața și zic, aș fi vrut să mai fie o zi așa între duminică și luni. Da, eu că o să mă rog să am grijă în weekend să mă și odihnesc. De obicei ziua de luni dimineața este un pic mai grea, dar mulțumesc că Dumnezeu mă ajută și în această dimineață suntem în cartea Esterei, vreau să mă întorc să continuăm, că sunt multe lucruri acolo care abia aștept să ajungem la ele, dar în același timp nu aș vrea să trec lângă anumite lucruri care sunt importante. De acum câteva zile vorbesc despre faptul că regele păstrează ce este mai bun, nu pentru început, dar pentru sfârșit. Iar arma celui rău este de a plafona, de a opri, să lase copilul lui Dumnezeu să se dezvolte un pic, să crească un pic, până la un punct și de la punctul respectiv sunt plafonat. Și el știe foarte bine când acest lucru se întâmplă, noi trecem lângă ceea ce este mai bun. Trecem lângă ceea ce Dumnezeu a pregătit mai bun. De ce? Pentru că ne oprim prea repede. Stagnăm. Azi dimineața vreau doar să împărtășesc un lucru să ne ajute să combatem, să refuzăm plafonarea spirituală. Pentru că, până la urmă, modul cum cel rău reușește ca copilul lui Dumnezeu să fie plafonat e prin a forma anumite mod de gândire, forma anumite mod de a vedea lucrurile, care îi țin pe copilul lui Dumnezeu în plafonare. O să mă explic, o să dau un exemplu. Pentru mulți, de exemplu, când citesc Cartea Faptele Apostolilor, o consideră o carte de istorie. Mă explic? În sensul că o consideră că, iată aici citim în Faptele Apostolilor relatarea lucrurilor care s-au întâmplat când a început biserica. În sensul ăsta este istorie pentru ei. S-a întâmplat cândva mulți ani înainte. Era extraordinar, era începuturile bisericii, trebuia să fie ceva deosebit, trebuia Dumnezeu să-și arate puterea, dar asta a fost începutul bisericii și asta este trecut. Da? E un mod de a gândi. A fost trecut. Cu alte cuvinte, noi ne uităm înapoi și zicem, wow, ce minunat a lucrat Dumnezeu atunci, dar asta este trecutul. Și ne uităm la cartea Faptele Apostolilor ca ceva care a trecut. E un mod de gândire și de fapt un mod de gândire care o întâlnesc foarte des. Însă, dacă mă uit la principiile lui Dumnezeu,
Dacă înțeleg că Dumnezeu merge din slavă în slavă, dacă înțeleg că Dumnezeu pastrează ce este mai bun pentru sfârșit, atunci acest mod de gândire este fals. De fapt, nu ar trebui să mă uit la Cartea Faptele Apostolilor să zic, uite, asta a fost început, a fost trecutul. Ar trebui să mă uit la cartea aceasta și să spun, cartea aceasta mi arată care este potențialul care îl poate exprima biserica. Și ar trebui chiar să merg mai departe și să spun, ok, dacă asta a fost început și Dumnezeu merge în slavă în slavă, ar trebui să pot să ajung la această concluzie fără să greșesc. Nu avea cum Dumnezeu să facă ceea ce putea să facă cel mai mult cu biserica la început. Nu. Deci noi ne uităm la Faptele Apostolilor și zicem, wow, Dumnezeu zice, nu, acolo doar am început. Să vedeți ce o să fac după, e mai mult decât ce ați văzut acolo. Hai să mă întorc la ce a zis. Hai să vă citesc mai întâi un text și mă întorc la ceea ce a zis Domnul Iisus. Ioan 7, versetul 31. Mulți din norod au crezut în el și ziceau, când va veni Hristosul, va face mai multe semne decât a făcut omul acesta. Deci, a apărut o dezbatere, o discuție legată de Domnul Iisus și la un moment dat, unii au zis, că unii știți, zicea, el este, alții nu, rătăcește mulțimea și așa mai departe. Dar la un moment dat, unii din norod care au crezut în el au zis așa, când va veni Hristosul, va face mai multe semne decât a făcut omul acesta. Cu alte cuvinte, este o întrebare retorică. Pentru că ei spun, când au văzut ce au văzut, au zis, nu se poate că cineva să facă ce a făcut omul acesta. Și putem să-i înțelegem. Israel nu a văzut așa ceva. A fost unic, a fost extraordinar, da? Și îi spun, deci prin întrebarea lor, de fapt, ei zic, nu, n-are cum. Hai să presupunem că el nu este Hristos. Și Hristos mai trebuie să vină. Credeți că nu să vină Hristos va face mai multe semne decât omul acesta? Nu. Deci nu. Cu siguranță el trebuie să fie Hristos. Pentru că mai mult decât el nu se poate. Ok. Asta e ceea ce spun ei. Dar tot în Ioan, Domnul Iisus vine și spune, am mai citit versetul ăsta, Ioan 14:12. Adevărat vă spun că cine crede în mine va face și lucrările pe care le fac eu, ba încă va face altele și mai mari decât acesta. În adevărul lui Dumnezeu, da, el era Hristosul, dar în planul lui Dumnezeu, după el, veneau unii care aveau să facă ce a făcut el și mai mult. Și semne mai mari. Aș vrea să-ți arăt cum noi gândim, dar cum Dumnezeu gândește. Ei când l-au văzut pe el au zis nu, mai mare decât asta, mai mult decât asta nu se poate. Dar în planul lui Dumnezeu era, nu, asta e doar începutul. El e fratele mai mare pentru mai mulți frați și surori, care și ei vor umbla în ce a făcut el, de fapt chiar o să facă unii mai mult. De fapt, nici nu, unii nu zice Scriptura, unii, asta am adăugat eu. Mai mult decât a făcut el. Lucrări mai mari.
Pentru că asta este modul de gândire al lui Dumnezeu. Nu începe Dumnezeu la început să pună tot ce este mai mare, mai bun. Nu, Dumnezeu nu începe. Nu este modul lui de a lucra. Atunci n-ai cum să-mi spui că Faptele Apostolilor este vârful. Nu, nu este vârf, e început. Uită-te în Geneza. Hai să ne uităm la Geneza. Cartea începuturilor. Unde anumite principii sunt așezate. Da, uite în cartea Geneza. Versetul 4, 1, versetul 4. Dumnezeu a văzut că lumina era bună. Versetul voi sari câteva versete. Versetul 10. Dumnezeu a văzut că lucrul acesta era bun. Versetul 12, 10 la sfârșit. Dumnezeu a văzut că lucrul acesta era bun. Versetul 18. Dumnezeu a văzut că lucrul acesta era bun, da? Deci e creație, da? Să fie lumina, să apară uscatul, să vină. Deci la fiecare zice, e bun, e bun. Așa. Versetul 25. Dumnezeu a văzut că erau bune, dacă s-a uitat. La versetul 26. Apoi Dumnezeu a zis, să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră. Și ăsta stăpânească peste pești, peste pasările, și peste vite, și peste tot pământul, și peste toate teritoarele care se mișcă pe pământ. Dumnezeu a făcut pe om după chipul său și l-a făcut după chipul lui Dumnezeu, parte bărbătească și parte femeiască i-a făcut. Da? Dumnezeu, verset 31, Dumnezeu s-a uitat la tot ce făcuse și iată că erau foarte bune. Astfel a fost o seară și apoi dimineața aceasta a fost ziua 6. Foarte bun nu a venit în prima zi, nici în a doua zi. Foarte bun a venit în ziua 6. Dumnezeu nu începe cu foarte bun, termină cu foarte bun. Este un principiu în toată Scriptura. Deci nu poți să-mi spui că începutul bisericii este foarte bun. Nu, este bun. Foarte bun mai trebuie să vină. Acum, există o diferență între ce Dumnezeu planuiește pentru un om, pentru un popor, pentru o familie și împlinirea ceea ce a planuit El. De exemplu, prima generație care au ieșit din Egipt, Dumnezeu le-a zis, vă duc în țară unde curge lapte și miere. Oare acea generație au intrat acolo? Nu. Au murit în pustie, în afară de Iosua și Caleb. Și chiar mai târziu, Pavel ne zice, ce li s-a întâmplat să ne fie o pildă, să ne fie o învățătură. Ce li s-a întâmplat îmi spune că Dumnezeu poate să spună, nu, da, Faptele Apostolilor începutul, nu, asta e doar bun. Mai trebuie să vină, vă duc la foarte bun. Dar la cei la care este destinat asta, să nu cadă, să fie încapățânat. Și din cauza asta, să nu intre în foarte bun. Ce vreau să spun? Vreau să spun că nu trăim mereu
ce Dumnezeu vrea pentru noi. Pentru că există lucruri care depind de răspunsul nostru la ce Dumnezeu spune. Domnul Iisus oare nu spune la Ierusalim, tu care ți omori proroci, de multe ori am vrut să te pun sub aripi, dar nu ați vrut. Deci nu trăim mereu. Pentru că Dumnezeu nu ne impune cu forța planului. Deci s-ar fi putut că aș vrea să înțelegi. Pentru că noi de multe ori ne uităm la ce se întâmplă pentru a determina ce vrea Dumnezeu, dar asta este înșelător. Pentru că de multe ori nu se întâmplă pe pământ voia lui Dumnezeu. De aceea în Tatăl nostru Domnul Iisus ne învață, zice, să cereți voia ta să fie făcută pe pământ pe cum este în cer. Dacă voia lui Dumnezeu era deja pe pământ, nu trebuia să ne spună să ne rugăm așa. Dumnezeu nu începe cu foarte bun, începe cu bun. Și de la bun se îndreaptă pas cu pas la foarte bun. Și bazat pe acest principiu, în mod normal, în istoria bisericii ar trebui să vedem mai mult decât citim în Faptele Apostolilor. La un moment dat. Acum, poate să fie întâmplat în istorie și nu știu că nu am detaliat toată istoria bisericii. Dar când văd acest principiu, știu că în planul lui Dumnezeu, ce vedem în Faptele Apostolilor e doar un început. Este bun. Ce este foarte bun rămâne de văzut, rămâne să vedem. Deci e foarte important ca mintea noastră să se alinieze cu principiile împărăției. Pentru că până la urmă suntem în Estera, despre asta vorbim. Principiile împărăției. Dacă respect și înțeleg principiile împărăției, când mă uit la Faptele Apostolilor, nu este o carte de istorie. E o carte doar care îmi spune, ai văzut ce este aici? Ok, o să fac mai mult decât asta. Nu să mă uit la ea ca ceva trecut, dar să mă uit la ea ca un punct de referință să zic, Dumnezeu va face mai mult decât asta. Dacă biserica s-ar fi uitat la Faptele Apostolilor așa, nu crezi că am trăit altfel? Nu crezi că am avea alte așteptări? Crezi că n-am mai plafonat? Nu, pentru că am zice nu, noi trebuie să vedem și ce acolo și mai mult. Nu am fi plafonat. Dar seducătorul știe să manipuleze gândirea. Știe ce să pune în mintea copilor lui Dumnezeu ca să fie plafonați. Și ți-am dat un exemplu practic. Chiar modul cum ne uităm la Faptele Apostolilor. Ce bine era atunci, a fost atunci. E istorie. Nu, îmi pare rău. Dacă mă uit la principiile împărăției, Dumnezeu nu începe cu ce este mai bun. Împăratul nu începe cu ce este mai bun. Pastrează ce e mai bun. Pentru după. Ok, o să mă opresc aici. În această dimineață, știu că ce am spus din nou o să fie. De aceea, când am început, am zis cum o să numesc aceste gânduri proteine. E carne și uneori trebuie mestecat mai mult. Dar te rog, du-te în Scriptură și uite-te dacă este așa. Dacă începe cu bun și termine cu foarte bun. Ți-am dat cartea Geneze, dar du-te în alte cărți. Uite-te la cuvintele Domnului Iisus. Cel care crede va face ce fac și mai mari. Ba va face chiar mai mari. De ce? Pentru că El știe cum funcționează împărăția. Problema noastră este că ni se pare prea incredibil că ne este mai ușor să zicem nu, n-are cum să fie mai mult decât asta. Nu, asta e istorie. Asta e slăbiciunea noastră. Da? Și, dar ce nu înțelegem cu
modul ăsta de gândire ne plafonăm bine de tot. Pentru că nu mai avem așteptări. Începând cu noi, nu mai avem așteptări legat de noi. Și nu mai avem așteptări legat de ce să facă Dumnezeu. Starea noastră acum este normală. Și e un principiu care zice, facă-ți după credința ta. Aici mă opresc. Dumnezeu să te binecuvânteze. Doamne, mulțumesc că mi-ai dat și în această zi de luni dimineață putere și un gând important care mă încurajează pe mine. Ce este mai bun trebuie să vină. Nu a venit încă. Que Dieu te bénisse.